Biblioteca Județeană Ovid Ensușianu Hunedoara Deva invită iubitorii de literatură în ziua de 3 decembrie, ora 17, în incinta Deva Mall, etaj 4, Saldor, la o întâlnire cu scriitorul Gherasim Țic, care își va lansa romanul Sonata lunii sau Fericirea de a iubi și de a fi iubit. Gherasim Țic s-a născut la data de 18 mai 1931 în satul Boz, comuna Brănișca. Romanul Sonata lunii sau Fericirea de a iubi și de a fi iubit este o amplă frescă a vieții sociale și politice din România anilor postbelici, un roman ce urmărește destinul unui intelectual ardelean de la terminarea liceului până la anii de plinei maturități. Romanul lui Gherasim Țic este cu atât mai captivant cu cât cititorul va face cunoștință cu oameni, locuri și întâmplări petrecute în așezări hunedorene, Deva și Brănișca, aceasta din urmă fiind locul de baștină al autorului, toate relatate într-un stil accesibil, limpede. Cu prilejul acestei lansări, scriitorul va susține o sesiune de autografe.